Mihaela își strângea pălăria pe cap, încercând să se ascundă de privirea curioasă a oamenilor din sala de așteptare. Mâinile îi tremurau ușor în timp ce privea rețeta medicului, cifrele de pe ea părând să danseze în fața ochilor săi obosiți. 23 de lei pentru medicamente, o sumă care pentru alții era nimic, dar pentru ea reprezenta miracolul de care avea nevoie. Următoarea, strigă farmacista cu o voce care părea să taie liniștea din farmacie ca un cuțit prin un de lemn. Mihaela se apropie de Teja, simțind cum inima îi bate ca nebună în piept. Și-a înghițit mândria de atâtea ori, încât aceasta devenise o masă amară în stomac. "Bună ziua! Am nevoie de aceste medicamente, vă rog frumos!" Vocea îi ieși ca un șoptit, aproape rugătoare. Farmacista ridică privirea de pe calculator, studiind-o cu expresie neutră care nu lăsa loc la interpretări. 23 de lei, spuse femeia, întinzând mâna în așteptarea banilor. Mihaela deschise portofelul vechi din piele crăpată și numără monedele cu grijă. 11 lei și 50 de bani. Atât avea. Atât îi rămăsese după ce plătise chiria și cumpărase puțina mâncare necesară pentru a supraviețui încă o săptămână. Nu am suficienți bani," mărturisia, simțind cum obrazii îi iau foc de rușine. Poate puteți să-mi dați jumătate din medicamente, să plătesc ce pot acum și restul săptămâna viitoare." Farmacista o privi cu expresie de oboseală și nerăbdare. "Doamnă, nu pot să fac așa ceva. Ori aveți banii, ori nu. Următoarea." În spatele ei, o coadă de oameni începu să murmure cu nerăbdare. Mihaela simți cum pământul se clatină sub picioarele ei. Aceste medicamente nu erau pentru o răceamă obișnuită, erau pentru inima ei bolnavă, pentru ritmul neregulat care o făcea să se simtă ca și cum viața i-ar putea fi luată în orice moment. "Vă rog, sunt pentru inimă. Doctorul a spus că sunt vitale," încercă ea din nou, dar farmacista îi făcu semn să se dea la o parte. Mihaela se întoarse, simțind cum lacrimile îi umplu ochii. Păși spre ieșire, cu pași mici, șoveitori, ca și cum ar fi mers pe gheață subțire. Afară, cerul începuse să se înnoure și primele picături de ploaie cădeau timid pe trotuarul din fața farmaciei. Se așeză pe o bancă din apropierea magazinului, scoase din nou rețeta și o privi prin lacrimile care îi curgeau acum liber pe obraj. Cum ajunsese în situația aceasta? Ea, care fusese odată o profesoară respectată, cu o casă frumoasă și un soț care o iubea. Dar viața avea felul ei de a-ți schimba destinul peste noapte. Soțul ei, Gheorghe, murise în urmă cu 3 ani într-un accident de mașină. Pensia de urmaș era mică, iar economiile se topiseră încet încet ca zăpada la soare. Apoi, inima ei începuse să facă probleme. Analizele, consultațiile, medicamentele, toate costau bani pe care nu-i avea. Un om în costum elegant se apropie de bancă, vorbind la telefon într-o engleză perfectă. Mihaela ridică privirea și pentru o clipă timpul se opri. Bărbatul avea părul cărunc, dar închis la culoare, și o figură care îi amintea de cineva drag, din amintirile ei mai vechi. "Da, confirmați transferul pentru mâine," spunea el în telefon. "Suma nu contează, e pentru o cauză bună." Bărbatul încheie convorbirea și se întoarse să plece, dar în acel moment privirea lui se întâlni cu a Mihaelei. Se opri brusc, ca și cum ar fi văzut o fantomă. Ochii săi, de un verde deschis, se măriră de uimire și telefonul aproape că îi scăpă din mână. "Dumnezeule," șopti el, făcând câțiva pași în direcția ei, "nu poate fi." Mihaela se ridică în picioare, ștearsă lacrimile și încercă să-și recompună înfățișarea. Bărbatul o privea cu o intensitate care o făcea să se simtă neconfortabil, ca și cum ar fi știut ceva despre ea pe care ea însăși nu și-l amintea. "Îmi pare rău, cred că mă confundați cu altcineva," spuse ea politicos, pregătindu-se să plece. Dar mâna lui se întinse ușor, fără să o atingă, doar ca un semnal să se oprească. "Vă rog, nu plecați," spuse el cu o voce tremurândă. "Știu că o să vă pară ciudat, dar cum vă cheamă?" "Mihaela," răspunse ea, întrebându-se dacă nu cumva bărbatul avea probleme mentale, dar ceva din vocea lui, din felul în care o privea, o făcu să rămână. "Mihaela," repetă el, ca și cum ar fi savurat fiecare silabă. "Și numele de familie?" "Popescu," spuse ea, întrebându-se unde voia să ajungă cu întrebările astea. Bărbatul încuvință din cap ca și cum ar fi primit confirmarea la ceva ce știa deja. Aveți vreun copil, doamnă Popescu?" Întrebarea o luă prin surprindere. De ce voia să știe?
Am avut un fiu, răspunse ea încet, dar l-am dat spre adopție când avea 3 ani. Nu am avut posibilitatea să-l cresc singură. Bărbatul îi tremură genunchii și se sprijini de spatarul băncii. Fața îi devenise palidă, ca și cum ar fi primit o lovitură puternică. Când s-a întâmplat asta?" întrebă el cu o voce abia audibilă. În urmă cu 30 de ani," spuse Mihaela, simțind cum o durere veche îi strânge pieptul. De ce mă întrebați toate astea?" Bărbatul o privi lung, apoi își scoase portofelul din buzunar cu mâini tremurânde. Deschise o compartimentare mică și scoase o fotografie îngălbenită. Era o poză cu o femeie tânără, cu părul ondulat și ochii căprui, care ținea în brațe un copil mic. "Aceasta este mama mea," spuse el, întinzându-i fotografia. "Ea mi-a lăsat-o înainte să moară." Mihaela privi fotografia și simți cum pământul se clatină din nou sub picioarele ei. Femeia din poză era identică cu ea la vârsta de 20 și ceva de ani. Același păr, același zâmbet, aceiași ochi, chiar și hainele păreau familiare. "Eu sunt Adrian," spuse bărbatul, și vocea îi tremură de emoție. "Adrian Popescu, sunt fiul pe care l-ați dat spre adopție." Lumea din jurul Mihaelei se învârti ca o caruselă nebună. Picioarele îi cedară și se lăsă să cadă înapoi pe bancă, privind alternativ la fotografie și la bărbatul care pretindea că este fiul ei. Fiul pe care îl căutase în fiecare zi din ultimii 30 de ani, în fiecare față tânără întâlnită pe stradă. "Nu, nu poate fi adevărat," șopti ea, dar în adâncul sufletului știa că era. Aceiași ochi verzi ca ai tatălui biologic, același nas drept, aceleași sprâncene groase. Toate trăsăturile pe care le căutase ani de zile în mulțime. Adrian se așeză lângă ea pe bancă, menținând o distanță respectuoasă. Mâinile îi tremurau în timp ce privea femeia pe care o căutase toată viața lui adultă. "Am plătit detectivi privați," spuse el încet. "Am căutat în toate registrele, am cercetat fiecare pistă, dar documentele de adopție fuseseră sigilate, iar informațiile erau incomplete. Singurul lucru pe care îl știam era că mama mea biologică se numea Mihaela și că locuia în București." Mihaela își șterse lacrimile cu dosul palmei. Cum ai ajuns să mă găsești?" "Nu te-am găsit. Destinul ne-a dus împreună," răspunse Adrian, zâmbind prin lacrimile care i-a păruseră și lui în ochi. "Am venit să cumpăr medicamente pentru fundația mea. Ajutăm familiile sărace să-și cumpere tratamentele de care au nevoie." Ironia situației îi stăia respirației Mihaelei. Fiul ei, pe care îl dăduse pentru că nu avea bani să-l crească, devenise un om bogat care ajută oamenii să-și cumpere săraci. Și ea, mama lui, stătea în fața farmaciei pentru că nu-și putea permite propriile tratamente. "Fundația ta?" întrebă ea, încercând să-și recompună gândurile. "Da, am avut noroc în afaceri. Am construit o companie de tehnologie care s-a vândut cu milioane de euro. Acum încerc să redau societății ceea ce am primit." Adrian se opri și o privi cu atenție. "Dar voi, ce făceați la farmacie? V-am văzut supărată când ați ieșit." Mihaela simți din nou cum obrajii îi iau foc de rușine. Cum să-i spună fiului ei de succes că mama lui biologică nu-și permite să-și cumpere medicamentele? Cum să-i explice că femeia care îl născuse trăiește în sărăcie? Nimic important, minți ea, dar Adrian o privi cu aceeași intensitate pe care o moștenise de la ea, capacitatea de a citi oamenii. "Mama," spuse el și cuvântul îi ieși natural, ca și cum l-ar fi rostit toată viața. "Vă rog, spuneți-mi adevărul, ce s-a întâmplat acolo?" Cuvântul mama o făcu să plângă din nou. Nimeni nu o mai numise așa de când Gheorghe murise. Nimeni nu o mai iubise necondiționat de atunci. "Nu am bani pentru medicamente," mărturisi ea în sfârșit. "Sunt pentru inimă, dar costă 23 de lei și eu am doar 11. Adrian se ridică brusc în picioare ca și cum ar fi fost împuns cu acul. Fața-i devenise palidă de furie, dar nu față de ea, față de situația în care se afla mama lui. "Rămâneți aici," spuse el ferm, "să nu vă mișcați de pe bancă până nu mă întorc." Înainte ca Mihaela să poată protesta, Adrian intră în farmacie cu pași hotărâți. Prin vitrina magazinului, ea îl văzu apropiindu-se de tegeaga cu expresie pe care farmacista o înțelese imediat. Era expresia unui om care nu accepta un nu drept răspuns. "Bună ziua," spuse el politicos, dar cu un ton de autoritate. "Îmi întorc mama pentru niște medicamente pentru inimă. Cred că nu a avut suma completă." Farmacista îl privi cu atenție, observând costumul scump și ceasul de lux. "Ah, da, doamna cu părul cărunt, 23 de lei." Adrian scoase din buzunar o bancnotă de 100 de lei și o puse pe teșghea. "Dați-mi medicamentele și păstrați restul. Și încă ceva. Vreau să știu ce alte medicamente are nevoie pentru tratament."
Păi, domnul, ar trebui să întrebe la medicul ei. Eu nu pot să-i dau informații medicale. Înțeleg, spuse Adrian gândindu-se rapid. Atunci vreau să deschid un cont aici pe numele meu. Orice medicamente va avea nevoie mama mea, să le puneți pe contul meu, indiferent de sumă. Farmacista se uită la el cu ochii măriți. Sunteți sigur, domnule? Poate fi vorba de sume considerabile pe termen lung. Sunt foarte sigur, confirma Adrian, semnând documentele necesare. Și dacă sunt și alte persoane care nu-și permit medicamentele, să-mi spuneți. Fundația mea poate ajuta. Când ieși din farmacie cu medicamentele în mână, Mihaela încă stătea pe bancă, ca și cum ar fi fost hipnotizată. Adrian se așeză lângă ea și întinse cutia cu pastile. Vă rog să le luați conform prescripției, spuse el blând, și să nu vă mai faceți griji pentru medicamente niciodată. Mihaela luă cutia cu mâini tremurânde. Nu pot să accept. Tu nu mă cunoști. Nu știi ce fel de mamă am fost? Știu că ați fost o mamă care a făcut cea mai grea alegere din viața ei pentru ca fiul ei să aibă o șansă mai bună, răspunse Adrian, punându-și mâna pe umărul ei. Știu că ați trăit cu această durere 30 de ani și știu că acum avem șansa să ne cunoaștem cu adevărat. Tăcura între ei nu era incomodă. Era plină de emoție, de ani de căutare care se terminau în sfârșit, de întrebări care aveau nevoie de răspunsuri. Povestiți-mi despre familia care m-a adoptat, spuse Mihaela în cele din urmă. Au fost buni cu tine? Adrian zâmbi, iar în zâmbetul său ea îi recunoscu propriul zâmbet din tinerețe. Da, Maria și Ion Dumitrescu. Au fost părinți minunați. M-au iubit ca pe propriul lor copil, m-au educat, m-au susținut în toate alegerile. Dar mereu mi-au spus adevărul că sunt adoptat și că mama mea biologică m-a iubit destul cât să-mi dea o șansă mai bună la viață. Lacrimile îi curgeau acum liber pe obrajii Mihaelei. Îmi pare rău că nu am putut să te cresc eu. Îmi pare rău că nu am fost acolo când ai avut nevoie de mine. Dar ați fost, spuse Adrian, scoțând din buzunar un medalion mic de argint. Ați lăsat asta cu mine când m-ați dus la orfelinat. Părinții mei adoptivi mi l-au dat când am împlinit 18 ani. Mihaela îl recunoscu imediat. Era medalionul pe care îl primise de la mama ei, pe care îl pusese la gâtul lui Adrian în noaptea când îl dădu spre adopție. Înăuntru era o poză mică cu ea și o inscripție. Pentru fiul meu, cu tot dragostea mea. L-am portat în fiecare zi, spuse Adrian. Mi-a amintit că cineva m-a iubit destul cât să facă sacrificiul suprem pentru mine. Soarele începuse să apună, pictând cerul în nuanțe de portocaliu și roz. Mihaela și Adrian petrecuseră ultimele 3 ore pe bancă, împărtășind amintiri și umplând golurile din viețile lor. Ea îi povestise despre anii de după adopție, despre căsătoria ei cu Gheorghe, despre munca de profesoară și despre ultimii ani grei de după moartea soțului. Adrian îi vorbise despre copilăria lui fericită, despre școala de informatică, despre prima lui companie și despre succesul care îi permisese să înființeze fundația. Dar cel mai important îi povestise despre căutarea ei, cum în fiecare zi de naștere făcea un tur prin locurile unde credea că ar putea fi ea. Fundația se numește Mihaela, mărturisi el privind apusul. Părinții mei adoptivi au crezut că este în memoria unei prietene, dar era în memoria dumneavoastră. Fiecare persoană pe care am ajutat-o a fost o modalitate de a mă simți mai aproape de voi. Mihaela îi prinse mâna pentru prima dată în acel aftermids. Era călduroasă și fermă, mâna unui om care și-a construit viața prin muncă cinstită și determinare. Mihaela îi spuse, sunt atât de mândră de tine, spuse ea, și cuvintele acestea, pe care le păstrase în suflet 30 de ani, în sfârșit găsiseră drumul spre destinatarul lor adevărat. Adrian se ridică și o ajută să se ridice și pe ea. Hai să mergem acasă, spuse el. Vreau să-mi arătați unde locuiți. Mihaela se jenă. Apartamentul ei mic, cu mobila veche și pereții care aveau nevoie de zugrăvit, era foarte diferit de lumea în care trăia Adrian acum. Dar în ochii fiului ei nu văzu niciun fel de judecată, ci doar dorința de a fi parte din viața ei, indiferent cum arăta aceasta. Drumul până la blocul ei fu plin de conversații despre lucruri mici, dar importante. Adrian învăță că îi plăcea să citească cărți de poezie, că făcea cea mai bună ciorbă de burtă din cartier și că avea grijă de 3 pisici abandonate. Mihaela afla că fiul ei iubește muzica clasică, că nu se căsătorise niciodată pentru că nu găsise femeia potrivită și că cel mai mare vis al lui era să aibă o familie adevărată. Apartamentul lui Mihaela era modest, dar curat și plin de căldură.
Pereții erau acoperiți cu fotografii și tablouri făcute de foștii ei elevi, iar în fiecare colț se găseau cărți și plante de apartament îngrijite cu dragoste. E perfect, spuse Adrian, privind în jur cu admirație sinceră. Se simte ca o casă adevărată. Mihaela prepară ceai și se așezără la masa mică din bucătărie. Afară începuse să plouă ușor, picăturile tamburinau ritmic în geamul bucătăriei, creând o atmosferă intimă și caldă. Adrian, spuse ea, punându-și mâna pe a lui, vreau să știi că nu regret decizia pe care am luat-o. Dacă nu te-aș fi dat spre adopție, nu ai fi avut șansele pe care le-ai avut. Nu ai fi devenit omul extraordinar care ești acum. Înțeleg, răspunse el, și vreau să știți că nu vă învinovățesc pentru nimic. Dimpotrivă, vă sunt recunoscător că ați avut curajul să luați decizia care mi-a schimbat viața în bine. Îi stătură în liniște câteva minute, savurând ceaiul și prezența unul altuia. 3 decenii de durere și căutare se transformaseră într-o seară de vindecare și reuniune. Ce facem acum?" întrebă Mihaela în cele din urmă. Cum continuăm?" Adrian zâmbi și din nou ea își recunoscu propriul zâmbet. Acum construim o relație, încet, pas cu pas. Învățam să fim mamă și fiu, nu doar 2 străini care împart același sânge. Scoase din buzunar un carnet de cecuri și începu să scrie. Dar mai întâi vreau să mă ocup de problemele dumneavoastră financiare. Nu ca să vă cumpăr dragostea, ci pentru că o mamă nu trebuie să se îngrijoreze pentru bani în timp ce încearcă să își cunoască fiul. Mihaela protestă, dar Adrian fu ferm. Vă rog să mă lăsați să fac asta. Nu pentru dumneavoastră, ci pentru mine. Pentru băiatul care a visat ani de zile să își poată îngriji mama. Cecul era pentru o sumă care îi putea asigura confortul pentru restul vieții. Mihaela îl privi cu ochii în lacrimi, dar de data aceasta erau lacrimi de bucurie, nu de disperare. Și mai vreau să vă fac o propunere, continua Adrian. Fundația are nevoie de cineva care să coordoneze programul de ajutor pentru familiile sărace. Cineva care să înțeleagă cu adevărat ce înseamnă să nu ai bani pentru medicamente. Ați vrea să lucrați pentru mine? Mihaela îl privi cu uimire. Dar eu sunt doar o profesoară la pensie. Voi sunteți cea mai potrivită persoană pentru acest job, spuse Adrian cu convingere. Aveți experiența vieții, empatie și înțelegerea problemelor cu care se confruntă oamenii. Și mai ales, sunteți mama mea. Prin fereastra bucătăriei, ploaia începuse să se oprească, iar primele raze de lună se strecorau prin nori. Mihaela se ridică și se apropie de fereastră, privind strada pe care o cunoștea de ani de zile, dar care acum părea complet diferită. Accepți, Adrian?" întreba Adrian, alăturându-se ei la fereastră. Mihaela se întoarse spre el și îl îmbrățișă pentru prima dată după 30 de ani. Era îmbrățișarea pe care o păstrase pentru el, îmbrățișarea unei mame care își regăsește copilul. Accept, șoptia în urechea lui. Accept să fiu mama ta și să lucrez alături de tine pentru a ajuta alți oameni. Adrian o strânse în brațe și amândoi plânseră, dar de data aceasta erau lacrimi de bucurie, de vindecare, de familie regăsită. Afară, luna ieșise complet dintre nori, luminând strada cu o lumină blândă și caldă. Pentru prima dată în 30 de ani, Mihaela Popescu se simțea completă. Avea din nou un fiu, avea un scop în viață și avea speranță pentru viitor. Adrian se uită la ceasul de mână. E târziu, ar trebui să plec să vă las să vă odihniți. Poți să rămâi, spuse ea rapid, apoi se corectă. Adică, dacă vrei. Canapeaua din living e confortabilă. Adrian zâmbi și îi sărută obrazul. Altădată, mama, dar mâine vin să vă iau la prânz. Vreau să vă prezint echipa de la fundație și să începem să planificăm cum să ajutăm cât mai mulți oameni. După ce Adrian plecă, Mihaela se așeză din nou la masă și privi cecul care îi putea schimba viața. Dar mai important decât banii, era înțelegerea că viața ei căpătase din nou sens. Avea o familie și o misiune. Își luă medicamentele pe care nu și le putea permite cu doar câteva ore mai înainte și se gândi la ironia destinului. Băiatul pe care îl dăduse pentru că nu avea bani să-l crească, se întorsese în viața ei ca un om bogat, în momentul când ea nu avea bani pentru propriile medicamente. Dar cel mai important, se întorsese plin de dragoste și înțelegere, gata să construiască o relație cu femeia care îi dăduse viață și apoi îi dăduse șansa la o viață mai bună.
Privind prin fereastră spre strada liniștită, Mihaela Popescu știa că mâine va fi prima zi din restul vieții ei. O viață în care nu mai era singură, o viață în care avea din nou un fiu, o viață în care putea ajuta alți oameni să nu treacă prin ce trecuse ea. Luna strălucea pe cer ca un semn de speranță, iar în apartamentul mic și călduros, o mamă și un fiu își începeau povestea din nou.